Dumnezeu ne cere pe acest pământ 3 lucruri. 1. Să cunoaștem această lume în care ne-am născut. 2. Să respectăm legile. Și 3. Să lăsăm în urma noastră ceva material și spiritual. Pentru aceste lucruri mulțumesc stimaților mei profesori, colegilor și organizatorilor, pentru că am învățat și de la ei, am învățat și de la elevii mei în 40 de ani de activitate, pentru că omul învață chiar de la furnică așa cum își duce povara. Cu fiecare picătură de sânge, port fiecare picătură de timp petrecut aici și fiecare picătură de acum va rămâne unică în viețile noastre. Ce să vă spun, emoțiile ne-au copleșit pe toți. O să vă spun cum am ajuns profesor de biologie. Doamna dirigintă Natalica Dogaru este răspunzătoare de toată cariera mea. În clasa 12-a făceam la diligenție despre orientarea în viață și vorbeam multe. Eu am ajuns la Real datorită dânsei. Tatăl meu, regretatul profesor Vladimir Spineanu, 4 ani mi-a spus să fac umanul și să ajung o mare profesoară de limba română. Doamna dirigintă, fiind profesoara mea în clasa 8-a și vrând să aibă elevi buni în clasă, într-o singură oră de dirigenție m-a lămurit și am dat la Real. Fapt pentru care tatăl meu, o lună de zile a stat supărat pe mine, iar cu doamna dirigintă nu știu. Dânsa știe mai bine. Într-o oră de dirigenție, făcând realul, fizica și matematica nu mi-au plăcut, am îndrăgit biologia. Și dânsa se uita la noi, ne analiza și îmi zice într-o zi: Ileana, ce mânuță mică ai, tu să te faci medic-ginecolog. Eu am înregistrat și acest lucru. Am învățat pentru medicină tot timpul. Dar când să dau la facultate, tatăl meu, cu un modest salariu de dascăl, având 4 copii, iar eu fiind cea mai mare, am dat la secția fără frecvență la biologie și am luat prima. Pentru că la medicină era la zi. Și eu am avut salariu. Și eu împlinesc 40 de ani de activitate. Și ieșirea mea la pensie corespunde cu această sărbătoare. Eu vă doresc cel puțin ani de pensie, câți ani de servicii ați avut la toți, cel puțin, multă sănătate și mulțumesc actualului meu soț că este alături de mine după decesul primului la 38 de ani. În primul rând, el a fost un tată la cei 2 copii ai mei. Multă sănătate! Vă rugăciune!